Bă, mi s-a băgat în mâine, că poate ceva. Aha. Păi tot ai spus că nu fac o formă în Thailandă, nu? Hai, Tom. Puiu! Hai! Mai stai. Mai stai. Hai. Ah! Uite-vă, Gabriel! Nu după că tine arătăm de tine. Alex! Na, uite și tu. Da, ție, ia asta, uite. Asta, goalea pică. Hai, hai, te văd. Hai. Goalea, uite unde o ajuns.